Salutare! Sunetul ăsta ne arată că urmează să plecăm într-o nouă aventură. Și de data asta o să fie o mega aventură, pentru că plecăm în turul Europei. 10 țări, peste 5500 de kilometri și mai mult de 25 de obiective turistice de vizitat. O să vizităm de la lagărele de concentrare din Auschwitz, Polonia, cu ale lor povești impresionante, până la formele apetisante ale mașinilor de epocă din cel mai mare muzeu auto din lume, din Mulhouse, Franța, și până la natura dezlănțuită a lacurilor din Elveția și nordul Italiei. Dar toate astea un pic mai târziu. Ne vedem pe drum. Numai bine! Vreo 7 ore mai târziu și în sfârșit am ajuns la prima noastră cazare în Debrecen, în Ungaria. Nu o să vizităm nimic aici, pur și simplu o să dormim o noapte, după care mâine urmează să plecăm către Polonia, către Auschwitz, și Horian deja ne poate face cu mâna de acolo de sus. Și cu ocazia asta o să vă arăt foarte repede și cazarea. Turul casei, pentru că după aia mergem la somn. Cam așa arată. Am dat, dacă mi-aduc bine aminte, undeva la 50 de euro pentru o noapte de cazare aici. Este un apartament cu 2 camere. Aici avem sufrageria. Dormitorul. Bloc comunist, nimic excepțional. După care baia. Și bineînțeles și bucătăria. Mâncăm. Da, mâncăm. Pregătim asta. Ne e foame și... Cina. Da, cam asta pentru ziua de astăzi, absolut nimic în plus. Drum, foarte mult drum și mâine ne așteaptă încă pe atâta drum. Cazarea e faină, la 50 de euro n-ai ce să cer mai mult, un apartament cu 2 camere, complet utilat. Chiar citeam, este destul de aproape și de centrul Debrecenului, dar și de parcul acvatic din apropierea acestuia. Până mâine, vă zic, numai bine! Neața, 7:20 ora României, 6:20 aici în Ungaria. Băi, am dormit așa, sincer n-am văzut în viața mea o pernă mai horror decât chestia asta de aici. Și patul foarte mic, adică
foarte, foarte mic. Și în plus, față de toate treburile astea, am stat un pic și cu frica, pentru că aseară am parcat mașina acolo. Aia, care nu e chiar legal parcată și în plus, na, nu știam cât de treabă sunt oamenii de pe aici, dar văd că încă este, încă are 4 roți. Da, pare ok. În fine, astăzi ne așteaptă iarăși o zi destul de lungă, vreo 7-8 ore pe drum, vreo 500 de kilometri până la Auschwitz. Și cam atâta. Mergem să luăm un mic dejun, să bem o cafea și ne punem din nou la drum. Numai bine! I wanna dance by. Mexican sky. Drink some margaritas, watch me in blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? După dumneavoastră. Să vedem noi camera. Aici este un pat. Aici este un pat dublu. Un pat dublu, un pat triplu. Îți recomand să dormi ăla. Dacă e ok cu voi, da. Hai că eu credeam că scrie toate în aceeași cameră, dar e mega. Eu văzusem că e separat. Și ne-a costat 60 și știu că Bianca n-a ajuns încă. Că Bibi s-a dus pe acoperiș. 67 de euro am dat pe camera asta triplă cu un mic dejun inclus pentru o noapte. Deci un preț foarte, foarte bun. Ia să vedem și baia cum arată. Ia, cum arată baia. Ah, chiar moare și faină. Și de fapt și de drept este hotelul bazinului olimpic de aici din Auschwitz și inclus în prețul ăsta avem inclusiv o intrare la bazin. Așa că probabil ne schimbăm și o să mergem să facem și o băiță. Dar ne vedem un pic mai târziu. Din păcate nu am putut să facem baie sau să notăm la bazin aici în Auschwitz pentru că nu aveam slipi spandexii, așa că n-am făcut nimic altceva în seara asta decât să o ardem pe aici pe lângă hotel. Am fost până la market care este fix peste drum și am cumpărat câteva ronțănele și bineînțeles multă băutură. Dar mâine e o zi mare, pentru că mâine o să avem de vizitat primul nostru obiectiv de aici, din Europa. Până atunci nu rămâne să vă mai zic decât noapte bună și ne vedem mâine. Numai bine! Bună dimineața! A treia zi în turul Europei. Am făcut în total 1050 de kilometri, cel puțin așa zice odometru de la mașină.
Și astăzi o să vizităm primul obiectiv turistic, și anume lagărele de concentrare Auschwitz și Auschwitz-Birkenau. Urmează să ne urcăm în mașină, să mergem către centrul localității, pentru că la ora actuală suntem cazați undeva la periferie, la Hotel Olimpinski, și o să vă zic mai multe când ajungem acolo. Până atunci, numai bine. Intrarea este chiar aici, în spatele meu, și să vă zic foarte pe scurt și câteva informații așa în mare, pentru că sunt convins că înăuntru, odată ce intrăm, o să învățăm mult mai multe lucruri. Pentru cei care nu știu, cu toate că Auschwitz este cât se poate de renumit, din păcate, aici a fost un complex de lagăre de concentrare și de exterminare construite de naziști pe teritoriul Poloniei, care a fost anexat în 1939 Germaniei. Și ca să vă faceți o idee, aici au fost aduși, dacă nu mă înșel, undeva la 1.300.000 de oameni, dintre care 1.100.000 au fost omorâți aici, majoritatea prin gazare, bineînțeles, prin muncă forțată și alte lucruri de genul ăsta. Ne vedem înăuntru. Am plătit 25 de euro pentru a lua cu ghid turul, pentru că în mod normal poți să vizitezi Auschwitz-ul și fără ghid, dar doar după ora 5 după amiază. Localitatea Auschwitz a fost aleasă de către naziști pentru a construi aceste lagăre de concentrare și exterminare, pentru că în primul și în primul rând aveau o foarte bună legătură feroviară cu restul Europei. Era aici un mare nod feroviar și și-au dat seama că dacă vor să facă o exterminare în masă, vor avea nevoie să aducă oamenii aici ca și vitele, și aia însemna cu trenul. Până în 1942, Auschwitz a fost un lagăr strict pentru bărbați, iar în 1942 a fost adus aici și primul transport de femei, care au fost cazate, să zicem așa, în clădirile care se pot vedea în spatele meu, și anume clădirile cu numărul 1, 2, 3 și 4. În general au fost omorâți undeva la 1 milion de evrei, iar încă vreo 100.000 au însemnat prizonieri de război ruși, romi și, bineînțeles, alte naționalități și personalități care se opuneau regimului nazist.
Polonia a fost aleasă de naziști pentru că se afla, bineînțeles, în centrul Europei și era foarte ușor să aduci oameni aici pentru exterminare. Și după cum ziceam, aceștia au fost transportați cu vagoanele pentru vaci, de cărat vaci, înghesuiți în jur de 60-100 de persoane odată într-un vagon. Transportul acestora dura uneori până la 7-10 zile. Bineînțeles, stăteau înghesuiți în vagoanele respective, fără apă, fără mâncare și vă puteați da seama că acolo își făceau și nevoile, tot în acele vagoane, pentru că ele nu erau niciodată deschise până la destinație. Oamenii credeau că ei sunt deportați și vor ajunge aici în Polonia, după care vor începe o nouă viață, așa că erau îndemnați să-și ia cu ei doar obiectele de valoare, și anume aur, bijuterii, bani, obiecte care, odată ce ajungeau aici la Auschwitz, erau obligați să le lase pe platformele de cale ferată unde erau descărcați. Erau efectiv triați de către doctorii naziști. Cei care puteau să lucreze erau trimiși către muncă forțată, iar ceilalți, cum ar fi copiii, bătrânii, femeile însărcinate sau oamenii care aveau în general probleme, erau prea slăbiți și așa mai departe, erau trimiși direct către camerele de gazare și după aceea către crematorii. Crematoriul numărul 1 din spatele meu putea să ardă 430 de cadavre pe zi, iar dincolo, la Auschwitz II, crematoriile acelea fiind mai mari puteau să ardă în jur de 1000 de cadavre pe zi. Transferul de la Auschwitz 1 la Auschwitz 2 se face cu autobuzul și este inclus în prețul turului, în cei 25 de euro, atât dus întors, deci am lăsat mașina acolo și acum am ajuns la Auschwitz 2, care bineînțeles este mult mai cunoscut și renumit decât celălalt și o să vedeți pe filmări de ce.
Acum suntem pe platformele pe care prizonierii de război, evrei și așa mai departe erau debarcați aici la Auschwitz II Birkenau. În spatele meu se poate vedea faimoasa poartă a lagărului de concentrare. Acolo intrau trenurile, calea ferată se ramifica în trei și oamenii erau aduși aici. Își lăsau toate bunurile, valize, cufere și așa mai departe, ori în vagoanele cu care au venit, ori le lăsau lângă tren, după care erau aliniați în șiruri și erau efectiv sortați de către doctorii naziști. 80% dintre ei ajungeau direct către camerele de gazare. În partea asta se poate vedea una, către camerele de gazare și către crematorii, bineînțeles. Și probabil că noi acum deja petrecem mai mult timp aici la Auschwitz decât apucau ei să petreacă. Iar ceilalți care erau într-o formă fizică bună, probabil bărbați tineri gen 17, 20, 30 de ani și femei la fel în floarea vârstei, erau folosiți pe post de sclavi și ținuți în barăcile de acolo din spate. Bineînțeles, nu aveau nici ei o soartă foarte bună, pentru că foarte mulți dintre ei ajungeau să moară datorită lipsei de mâncare, condițiilor foarte grele, bolilor și, bineînțeles, nu știu, bătăi și alte lucruri pe care le mai îndurau aici. Noi acum, ce-i drept, am venit primăvara și totul e înverzit, e frumos. Natura, iarba. Într-un fel, cred că dacă vii aici toamna sau iarna, poate să îți dea o, nu știu cum să zic, o încărcătură emoțională mai mare, pentru că acum, totul fiind verde, natura reușește să domolească un pic din ororile care s-au petrecut aici. Și am ajuns lângă camera de gazare și crematoriu. Ele acum sunt dărâmate. Ideea este că prizonierii stăteau la coadă aici unde ne aflăm noi acum, coborau pe scările astea. Erau, bineînțeles, aici era acoperiș, deci nu era în exterior. Oamenii se dezbrăcau aici, ei credeau că urmează să facă duș pentru a fi decontaminați. După care, totul era subteran, erau băgați în camera de gazare, care se găsește acolo, și prin niște guri de ventilație se băga acel pesticid folosit pentru a-i ucide. După care, prizonierii care locuiau în barăcile de acolo erau folosiți pentru a trage cadavrele afară, lua tot ce mai era de valoare de la ei, gen dinți de aur și așa mai departe, și cadavrele acestora erau duse în crematoriu, care se afla aici, și efectiv cadavrele lor erau arse. În modul ăsta au reușit să omoare în vreo 4 ani de zile undeva la 1.100.000 de oameni. Asta este o baracă în care erau ținuți prizonierii și evrei care erau aduși aici. Inițial, ele erau folosite pe câmpul de luptă ca și grajduri pentru cai și ar fi putut ține undeva la 51 de cai și au fost convertite în barăci pentru prizonieri
și ajungeau să țină până la 400 de prizonieri. Gândiți-vă că stăteau unii peste alții, claie peste grămadă, nu aveau toalete, adică noaptea erau închiși, aici ușile se închideau și aveau cel mult câteva găleți unde puteau să își facă nevoile. Iar ce vedeți aici pe centru era folosit pentru încălzire, iarna, pentru că vă dați seama, erau temperaturi cu minus, se făcea foc și într-o parte și în cealaltă și cât de cât partea asta centrală se încălzea un pic, astfel încât să fie o temperatură mai acceptabilă. Dar construcția fiind din lemn, vă puteți imagina că când erau viscole, intra peste tot pe acolo vântul. Da, din nou o mașină și acum plecăm de la Auschwitz. De data asta conduce Horia. Dar hai să vedem un pic, să ne dăm cu părerea, să vedem dacă v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut. Și începem cu domnul șofer, că el conduce și trebuie să se concentreze. Zi-ne un pic. O experiență foarte, foarte profundă. Știu că poate folosesc un cuvânt mare, dar nu, s-a simțit ceva extraordinar de puternic, mai ales când ne plimbam prin primul lagăr, unde am ajuns în beciuri. Auschwitz 1. Auschwitz 1, unde am ajuns în beciuri, unde erau celulele și să știi că pe acolo au trecut atâția oameni, au suferit atâția oameni. Am văzut protezele acelea, grămezile de proteze ale oamenilor. Este ceva ce te impresionează. Și când am ajuns la Auschwitz 2 la Barăci, iarăși să știi că 1,1 milioane de oameni au fost efectiv exterminați sistematic. Ceva extraordinar. Sper că oricine poate să ajungă acolo să vadă, să simtă. Acum, să zic și părerea mea, biletul 25 de euro a costat, asta cu ghid, pentru că în mod normal Auschwitz poate fi vizitat și fără ghid, adică poți să intri și pe gratis, dar din punctul meu de vedere merită să dai banii aia 25 de euro, pentru că ghidul îți povestește și îți explică mult mai mult și înțelegi mult mai bine și mai fain suferința prin care au trecut oamenii ăia. Adică dacă am fi venit fără, nu cred că ar fi fost chiar la fel de interesant. Cu toate că găsești pancarte și poți să citești, dar nu ar fi fost chiar același lucru. În prețul respectiv este inclusiv transferul de la Auschwitz 1 la Auschwitz 2, dus întors cu autobuzul. În schimb, parcarea mai costă încă vreo 5 euro pe zi, ceea ce nu este enorm din punctul meu de vedere, merită. Adică dacă ai venit până aici, mai dai 5 euro. Per total, mă așteptam să fiu un pic mai impactat emoțional, dar eu de fel nu sunt o persoană foarte empatică și probabil de aia. Dar într-adevăr, cum zicea și Horia și Bianca, au fost locuri și zone unde chiar am simțit încărcătura acelor spații, acelor zone. Da, una peste alta am ocolit vreo 700 de kilometri față de planul nostru inițial ca să ajungem aici la Auschwitz. Dacă a meritat sau nu, da, nu pentru toată lumea, nu recomand la toată lumea, dar pentru noi a meritat, că este o experiență, mereu zic treaba asta, o experiență unică și un loc unic în lume unde poți să vii să vizitezi chestia asta. Cam atâta, acum ne așteaptă vreo 5 ore de autostradă înapoi până la Bratislava, pentru că mâine urmează să vizităm Viena cu 2 obiective cel puțin la fel de impresionante. Vă las ca de obicei cu drumul. Tommy used to work on the docks. Union
Dacă tot am ajuns până la Bratislava, am zis că nu putem rata ocazia să vizităm și cetatea Devin. Din păcate, este duminică și am ajuns destul de târziu și e închisă, dar o să dăm o tură pe afară să admirăm peisajul. Ca și idee, era un punct strategic foarte important, situată undeva la cam 10 km de capitală, de Bratislava, situată pe un deal la aproximativ 200-210 metri altitudine și se afla la confluența dintre fluviul Dunărea și râul Morava.